Ce faci, Doamne? Uite, proiectez ceva mișto rău. Vreau să creez niște animale. Unele din ele o să-și vadă de treabă, altele o să le atace și o să le mănânce pe cele care își văd de treabă. De exemplu, aici e un lup. Lupul o să-l încolțească pe un biet animal, cum ar fi un iepure, și o să sară pe el. Iepurile o să fie gen, aolo, aolo, și lupul, iepurile, și lupul, o să-l scutere și o să dea cu el de pământ. Doamne, mă sperii! Este oribil! De ce? E mult mai bine decât să fii mâncat de un urs. Ursul te mănâncă și de viu. Imaginează-ți cum ar fi asta. Mai bine nu. Sau uite aici ceva ca lumea. Antilopa se duce să bea apă. Îi e sete, săraca. Și în timp ce bea, pac, sare din apă crocodilul și o hață. O trage în apă și începe să o devoreze. În timp ce puiul ei privește de pe margine. Dacă asta nu e poetic, nu știu ce e. E diabolic, e groaznic. Dar de ce nu-și văd de treabă și aceste animale diabolice? Păi își văd. Asta e treaba lor. Trebuie să mănânce fiindcă le e foame. Foamea e ca o durere în stomac, iar dacă nu mănâncă, mor. Unele animale sunt erbivore, iar altele sunt carnivore. Așa le fac eu să fie. Păi și de ce nu le faci pe toate erbivore? Păi nu e distractiv așa, mă. Mie îmi place să fie cam așa. Insecta e prinsă și mâncată de un păianjen. Păianjenul e prins și mâncat de o călugăriță. Călugărița e prinsă și mâncată de o păsărică. Păsărica e prinsă și mâncată de un șarpe. Șarpele e prins și mâncat de o pasăre răpitoare. Pasărea răpitoare e prinsă și mâncată de un leopard. Iar leopardul este prins și mâncat de un tigru. Nu e frumos? Dar o să fie și animale care o să atace de frică. Sau că nu le place fața ta. Sau de plăcere. Și nu pentru că le e foame. Deci, practic, e o lume plină de suferință. La fiecare pas există pericolul de a fi atacat de ceva. O luptă pentru supraviețuire. E cumplit. E mișto, mă. Cel mai important lucru e că vreau să creez oameni și să-i bag în această lume, la grămadă cu toate aceste animale. De ce, Doamne? De ce ai face toate astea? Din iubire, mă. Nu evident? Din iubire.